Discutăm în continuare cu domnul Mihail Fistican, antrenor de sambo și curaj. Bună seara și bine ați venit la noi, domnule Fistican. Bună seara, bine v-am găsit. Mulțumim foarte mult pentru invitație. Mulțumim pentru că ați acceptat și le salut cu mare drag pe Alexandrina Ghemu, antrenoare de judo, maestru al sportului. Bună, Alexandrina. Bună seara. Și pe Vera Zorea, campioană europeană de curaj, antrenoare de judo și maestru internațional al sportului. Salut, Vera. Haideți să explicăm un pic și să facem lumină. O să vă întreb pe dumneavoastră, domnule Fistican, mai multe despre istoria acestui sport și cam cum a ajuns să fie practicat la noi, în Moldova. Deci, lupta curaj are peste 3000 de ani. Este proba națională a uzbecilor. Cu 3000 de ani în urmă, însuși istoricul Herodot pomenea în scrierile sale despre această probă, iar mai pe urmă apare cuceritorul Timur folosea metodele din lupta curaj pentru pregătirea soldaților săi. Asta, spunem așa, a fost istoria veche a probei acestea, dar istoria nouă a probei curaj începe în 1999, atunci când este fondată Asociația Internațională de Curaj și tot în 1999 s-a desfășurat primul campionat mondial de curaj. La noi apare puțin mai târziu, în 2005 este deschisă Federația Sportivă Națională de Curaj din Republica Moldova. Au avut sportivi atunci câteva participări la campionatele mondiale, chiar și-au reușit să cucerească medalii. După care a fost o pauză foarte lungă, după care noi în 2023 am reînviat, spunem așa, proba curaj. Prima participare după pauza aceasta lungă a fost la Campionatul European de Curaj din 2023, care s-a desfășurat în Saloniki, Grecia, unde am revenit acasă cu 14 medalii, dintre care una de aur, două de argint și 13 de bronz. Și următoarea participare așa cu rezultat a fost în 2024, unde am participat la campionatul european în Edirne, Turcia, de unde am revenit acasă cu 28 de medalii și locul 2 în clasamentul pe echipe, pe națiuni, spunem așa, datorită celor 3 medalii de aur care le-au cucerit Vera Zorea, Braie Lucian și fratele Verei Constantin Zorea. Spunem așa, locul 2 pe națiuni în Europa vorbește ceva, vorbește că avem sportivi talentați, muncitori și datorită muncilor am și obținut acest rezultat frumos. Și mai multe vorbește faptul că dumneavoastră ați obținut titlul de cel mai bun antrenor de curaj din lume, din întreaga lume. Înțeleg că la sfârșitul fiecărui an se face o asemenea competiție, se organizează o asemenea competiție pentru a desemna cei mai buni antrenori, arbitrii. Tradițional, la sfârșitul fiecărui an, Federația Internațională de Curaj desemnează cei mai buni sportivi, antrenori, arbitri, federații naționale și iată la categoria masculin am fost desemnat cel mai bun antrenor din lume datorită rezultatelor care le-am obținut la Campionatul European de Curaj. Extraordinar! Felicitări! Mulțumesc foarte mult! Sincere felicitări! E într-adevăr ceva remarcabil. Sunteți cel mai bun din toată lumea. Mulțumim! Fetelor, povestiți-mi un pic despre cum ați aflat despre acest sport și, nu știu, cum ați ajuns să-l practicați și un pic în sine despre acest sport. Noi o să vedem câteva imagini, dar eu din ce am văzut, e interesant, se practică și aveți și nevoie de ceva, nu? Sau spuneți nevoie mai multe? Cum ați ajuns în general să practicați? Noi am ajuns în acest sport mulțumit domnului antrenor. El a găsit această probă de sport și noi, ca elevi care ascultă de antrenor, ne-am dus și am practicat și atât. Adică n-au fost multe întrebări, vrem, nu vrem, trebuie. Da, mi se pare o chestie bună, să știți, la un moment. Da, e bine să existe un pic ordine și disciplină. Da, da. Alexandrina, dar tu făceai judo sau ce practicai? Sambo? Practicam și judo și sambo. Am început să antrenez copilașii în 2023 și deja și curaj. Curaj. Cum ți s-a părut sportul ăsta? Ceva nou și neobișnuit, dar pe parcurs m-am deprins și adică deja este ceva normal acest sport pentru mine.
Ți-a părut e mai complicat, e mai greu decât alte, uite, de pildă decât Sincer, sambo? toate sporturile sunt grele, adică nu este unul mai ușor și unul mai greu. În oricare sport este cireașa lui, care trebuie, Da, Alexandru, ai în dreptate orice e și greu. știi cum, întrebarea asta a fost din partea unui om care nu face sport și eu de-aia pun întrebări din astea așa, știi, așa. Vera, la tine care este povestea? Cum ți s-a părut la început Curaj? A fost o probă puțin mai neobișnuită, dacă sincer. Eu mai mult sunt cu sambo. Deja Alexandrina mai mult cu judo, eu cu sambo. Și pentru mine a fost puțin mai neobișnuit, deoarece eu sunt deprinsă să intru la dureri, să lucrez la sol și chiar mai multe procedee legate de picioare. Dar mi s-a dat și acum chiar mi-a intrat în suflet curajul. Și mi se pare ceva normal și chiar mai frumos decât posibil și judo. Da, sunt aceleași tehnici la băieți și la fete? Se practică exact în același fel? Da. Și e o luptă, e o formă de luptă. Aveți nevoie de ceva? Eu v-am văzut sau citeam că, sau poate în formula inițială se folosea un prosop? Forma veche a luptei Curaj, cumva uzbecii au îmbrăcămintele lor tradiționale sau de zi cu zi, să spunem așa, era un fel de halate. Iată, ei lupta asta o practicau mult la sărbătorile, când erau ceva sărbători. Tradiționale. Da, cum la noi avem lupta națională Trânta și se desfășoară atunci când e deschiderea sezonului sportiv. Iată așa, ei la nunți, la cumătrii făceau luptele astea. Ca deja Curajul nou, în 1999, atunci ei au adoptat, să spunem așa, forma nouă, cum arată acum, cum sunt îmbrăcate fetele, pantaloni albi, scurta deasupra albastră și verde și centura roșie. Asta cumva partea nouă sau Curajul nou, așa să spunem, da. Noua formă a sportului. 2023 și 2024 au fost ani foarte buni. Iată, ați menționat mai devreme despre performanțele obținute. Anul acesta, pentru ce campionate vă pregătiți? Sigur, la fel avem campionatul european de curaj care se va desfășura în luna aprilie în orașul Tbilisi, Georgia. Și la finele anului, în luna noiembrie, avem campionatul mondial care se va desfășura în Taipei, Chirez. E foarte departe, nu știu cum vom ajunge, că este și sfârșit de an și cumva resursele financiare atunci sunt pe sfârșite. Dar vom face tot posibilul să ajungem și la campionatul mondial și să reprezentăm Republica Moldova cu mândrie și cu succes. De la ce vârstă se poate practica acest sport? De la cea mai fragedă vârstă, de la 6-7 anișori, deja copilașii pot să practice nu doar curaj, atât și sambo, și judo, și luptele. Și sunt mulți copii care practică în prezent curaj? Școala, ca să vorbim așa, la instituția noastră, Școala Sportivă Mihai Viteaz din orașul Călăraș, practică sportul 450 de copii la 6 probe sportive, dintre care avem judo, sambo și curaj. Noi, să vorbim așa, noi practicăm sambo, dar participăm și la curaj. Nu este mare diferență, de atât ne permite cumva să participăm atât la judo, la sambo și la curaj. Sunt probe asemănătoare între ele. Iată, din această cauză e și ușor să participăm. Fetelor, voi sunteți și antrenoare. Lucrați cu copiii. Cum e experiența asta? Să lucrezi cu cei mici? De la început mi-a fost greu. De ce? Erau mulți și mici. Și gălăgioși, și gălăgioși, dar deja acum sunt mai cu experiență și pot să-i calmez, să fie liniște în sală. Alexandrina, tu ești antrenare de judo. Da. Așa. Vera, și tu? Eu am o grupă de fetițe, eu antrenez doar fete. Pentru mine a fost puțin mai ușor să intru cu fetele mele în contact, deoarece sunt fete și cu dânsele am găsit repede firul. Plus la asta, domnul Mihai mereu mi-a fost alături și mi-a dat de câte un sfat și repede am intrat în sistem.
Felicitări pentru tot ceea ce faceți și mai cu seamă pentru performanțele pe care le-ați obținut pe plan internațional. Înțeleg că vă doriți să continuați în domeniul ăsta și... Dar vă place mai mult, iată, dintre sporturile pe care le practicați, vă place unul mai mult sau vă e unul mai aproape de suflet? Dacă e să alegeți între judo, sambo și curaj. La suflet e judo, așa. la rezultate e sambo. Am înțeles. Vera, tu te-ai uitat așa la domnul Mihail? Suflet e sambo, dar așa, după succes, mai mult curaj. Interesant. Dovadă faptul că nu întotdeauna ceea ce îți place ție neapărat te face și foarte bun la acel domeniu. Felicitări! Încă o dată dumneavoastră felicitări, domnule Fistican, pentru că ați obținut acest titlu. Vreau să evidențiez cel mai bun antrenor din întreaga lume și trebuie să vă apărați acest titlu și anul viitor? Adică ce trebuie să faceți pentru ca să vă păstrați titlul anul viitor? Participăm bine la campionatul european care ne așteaptă și, desigur, campionatul mondial. Să vă iasă totul așa cum v-ați planificat și vă mai așteptăm la noi cu mare drag. Mulțumim foarte mult de invitație. Mulțumim. Apropo, cei care vor să afle mai multe detalii despre curaj, despre cum se practică, părinții care vor poate să-și dea copiii la antrenamente, găsesc detalii pe internet? Sigur, pe internet, da. Pe pagina de Facebook a școlii? A școlii și a Federației de Curaj din Republica Moldova. Federația de Curaj din Moldova, pe care am înțeles că ați reînviat-o recent, în 2023. Da. Mulțumim frumos încă o dată. Noi